Salut, numele meu este Chris și bine v-am regăsit la un episod din Minecraft Multiplayer Master. Nu apăsați butonul de like și să vă apreciați. M-am filmat de ceva vreme. Merge? Mă rog, așa. Rămâi la Sky. Așa. Salut! Na, mă rog, salut. Da, deci ne spune aici. Era prea feminist. Văd, asta sunt prost. Era crafting table. De ce? Crafting table, uite, e cu așa. Ok. Ce stai, mă, și ăsta? Da, mă. Lemn. Da, mă, e lemn. Uneori, mă, ăsta să vezi, da, mă. Roșu. A, ce mapă e asta, mă? Care de diamond. Yes. N-am armură. Deci n-am armură. Bune. La aproape are culori, mă. Nu știu. Stai. Hai, ce nu mai mâncare. Opa. Hai. Da. Nu cred că o să filmăm de Multiplayer Master. Și o să vedem dacă merge Roblox o versiune nouă. Așa. Cred că o să ne rugăm. Sinop. Miriel name. Vreau să pun Cristian Cabrel. Cristian 89 Gabriel. Așa. Și o să pun Cristian mă, An. Pun animarea. Iunie a 7-a 2011. Gata. Ne-am logat. Mă rog să știu. Da, nu te întârzie, papi. Așa. Ăsta cred că o să ne jucăm. Escape Newton. Da. Oh my god. Julian!
Crush-ul. Hai la Crush-ul. Trebuie să supraviețui să nu ne atingă ăștia. Au. Tot se aude. Și cum mă duc în lecția asta? Ce? O să mai facem episodul de Roblox. Hai, nu mă prindeți! Ce ai dintr-o lovitură? Nu știu cum să ne jucăm. Cred că știu ce o să ne jucăm. Ia să spuneți și mie în comentarii cum să ne și Roblox. Cum era mă aia? Escape Escape Pizzeria. Cred că asta a făcut-o Rafa. Cred. Da, Escape Pizzeria. S C A P E P E P I R I A. Dacă nu e un update la calculatorul Roblox. Gata. Credeam că e. Asta e, mă. Asta e, mă, care a făcut-o Rafa. Rafa. Da. Cred că cel mai popular YouTuber este Rafael. Cred. Cred că e cel mai popular. O să fac puțin. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like și ne vedem data viitoare. Pa!